telecomandă dacă vreți să vedeți ce ascunde Dora sub fustă. Adică ce, ascult și grăiesc eu? Nu ascult. Să n-ascult, bagă-ți două de ăștia urechi. Dar Și așa, uite numai așa. Și cum a reușit să-și aducă invitații până la lacrimi. Nata, cum te simt amu aici. Da, adevărat, dar face mai că e femeie, trebuie să plâng. Nu, dar e normal. Oameni buni plângeți, amu cât e gratis, sau cum spun la noi la români, pe degeaba. Bineînțeles că și scenele de gelozie au fost inevitabile. Dar te-a ajutat Andrușa să te descalți. Păi, calm, tot normal. Eu doar întreb, înțelegi? Nu întreb. Mă, ia uitați la dânsa. Nata Albot și Andrei Bolocan au trebuit să depună efort ca să țină piept provocărilor. Da, măi, o lecțică să arăt, e ca uite, așa ea, înțelegi? Treci. Nu ține mult deasupra, că nu-i place mult, înțelegi, actă. Iar la desert savurați dintr-o colivă de toată frumusețea. Of, Doamne, muzica asta așa mă ungi pe suflet și pe inimioară. Bună seara, dragii mei, scumpii mei telespectatori, Facebook-iști, tot ce înseamnă care mă vadă pe mine amuia în direct. Stare bucuroasă, ea că în sfârșit, după câteva luni de muncă, încep și eu emisiunea asta cu o muzicuță clasică, nu strâng la nimeni, pe nimeni nu brobozesc. Există, măi, în Republica Moldova și oameni cu inimă, oameni cu suflet, care se gândesc și la alți oameni. Da, mă refer la voi, dragii mei, mă refer la, în mod special la diaspora culturii, care, măi, o donat 2000 de euro. Eu înțeleg și banii și acolo să fac greu, că v-ați dus din sărășie, să aveți și o bucățică de șeier, de șeilaltă. Dar și al mai important, băi, dragii mei, mă bucur că n-ați uitat de casa voastră, de sătucul vostru, de prispa voastră, de banca voastră de campot. Vreau să vă zic că un grup de tineri moldo-crescendo care au făcut studiile și ei au prin colțurile lumii, că aici n-au nici o perspectivă, nici un viitor. S-au gândit după asta, zic, măi, să fac un festival cu muzică clasică în mai multe regiuni din Republica Moldova, prin Calaraș, prin Ceadăr Lunga, Ceadăr Scurta, prin Mereni, Ialoveni, peste tot, cu muzică clasică. Dragii mei, vă mulțumim foarte mult, chiar dacă v-ați dus acolo, numai voi știți cum ați mâncat, cum ați învățat, dar veniți, cultura să o promovați acasă, mai ales pe la sat, că acolo și concerte n-au, numai decât când îs alegeri, atunci le toarnă concerte, o aduce și pe Mariană și pe Vasile. Vreau să vă reamintesc, dragii mei, festivalul se începe pe 21 iulie și până pe 6 august, intrarea este liberă. La noi în sat niciodată nu a sunat muzică clasică. Asta e extraordinar, asta e extraordinar. Pentru prima dată în viață. Știi, eu am rămas șocată. E foarte frumos, e un lucru bun. Dumnezeu să dea sănătate la oamenii care au organizat și care au venit și ne-au făcut atât plăcere și bucurie. Când satul este ca când ar și un om pe jumătate mort. Nici nu-i jiu, nici nu moare, nici nu-i jiu. Ca să și jiu, el trebuie să trăiască normal, și noi în rând, să mergem în rând cu Europa, să mergem noi în rând cu lumea. Nici nu-i jiu, nici nu moare, nici nu-i jiu. E drept, spui cu mătră Eugenie, să vii și matale la concert, să vii și vecinii matale toată lumea, că e gratis, intrare liberă. Of, mă bucur, dragii mei, vă salut pe toți, diaspora culturii. Vă pup tare, tare mult că aveți grijă de tot ce înseamnă baștine și tot ce înseamnă cultura Republica Moldova. Măcar asta, mă, ia să ne salveze, că altcel nimic. Hoți bandiții ăștia ori spurui și o strici tot. Of, Doamne. Și cu tine, fa. Unde? Rănica, și cu tine. Dar ne-a pierdut unghia și ea. Ce-ai pierdut? Unghia. Da, băi, tăiet-o? Nu, e ca asta, nu-i. Și cu tine faci? Știi îmbrăcat așa? Știi s-a întâmplat cu tine? Am vrut și eu să mă duc să ascult muzica asta. Și știți că muzica clasică se ascultă așa ca o... Tot casa am căutat-o. E că n-am o unghi și tămana asta. Auzi, draga mea, s-au terminat și reșle, și vrei spărătoare, spări și reșle, nu le mănânci grauri, și cu tine. Acum să mă duc fără unghi. Cum fără unghi? Ia ca așa. Ia dă coașă, lasă unghiile astea, așa-ți cu bișoară. Dragile mele, vă rog frumos, dragi fetiță, fiți frumușăli de la natură, nu vă îmbrăcați chiar ca și Jana. Dar nu-i mai trebuie de amnică.
Ia tău. Doamne ferește, ia că am luat-o, am educat-o și poftim. Auzi, Jana, du și dă la puii și și las unghiile și stălăjile de urechi. Da. Doamne ferește, Ghini și slava Domnului s-o îmbrăcat în rochiță. Mănic nu și-o luat costium de baie, că am fost la piață și vreau costium de baie de întregul, anii 90. Auzi, de întregul numai nia, să ne astupi... Șchilot spitalii. Ați dau eu să șchilot spitalii, n-ați unghiile. Eu nu mai vreau și săracă, eu vreau și spancă. Da, ai toate șansele, Te mai duci la bazin să iei un costium de plajă și ai ieși exact din... ca și vedetele noastre. Și pun pălării și nu știu și. Of, dar și dragile mele vedete, voi și credeți, dacă noi n-am găsit eveniment de ăsta cu zicea Mondena, înseamnă că eu n-am să dau cu oliva sau și, adică eu să coadă de câini sau și. Am găsit, eu stați fără grijă, eu mă bag peste tot. Dacă eu trebuie să dau cu oliva, o dau. Mort și eu, o dau. Și m-am dus l-am trimis-o pe Adriana, pe ceilaltă clăpăugă. Și am spus să ieși rea. Când ziua de asta, dacă ești bună, nu faci nică. Și-o îmbrăcat în costium, mai să li se vadă meduza aceea. Dar așa mai se îmbracă. Eu înțeleg că bărbații vor și li se nișcă pultul. Dar nici chiar așa. Haideți să vedem imagini șocante. Dragi bărbați, luați-vă câte un gât de apă, astupați-vă ochii, că urmează sexapilul din Moldova, adică eu. Ia câte-o. Wow, Doamne! Dar și tine de Anușca. Au câte culori are. Poziții de... Auzi, Jănica, tu poți așa să-și ca și Diana. Cum? După ce s-o cățat în gâtul la băiețelul și Adam... Auzi, toate culorile astea neonice, ia ca poftim. Poți, ia ca ia așa. Așa. Așa, un chior de călsus. Care? Așa de mijloc, stângul. Aiesta? Așa. Și gurița deschide așa ca și dânsa dinții să vadă ce s-a pus dantura. Așa. Bravo, Diana, dantura e frumoasă, ești liberă, nota 2. Ești de aici, gata, ți-o. Am comentat-o, e bine. Dragile mei, nu vă puneți mai pe voi, dragi fetițe. Dacă ați luat un costumaj de ăsta, culori mai neonice, mai toxice, luați-vă numai de o culoare, auzi, și albastru, sănițiu, și galben gălbui, și bijuterii de astea. Cum să te bronzezi, să facă duși și vrei și zebră de Anușca. Măcărghine, adică e ca și cum, fiți foarte atente, că le văd. Da, și cu tine. Mă uit. Adică și asculti, grăiesc eu? Să nu ascult. Să nu asculti, bagă-ți două de ăștia urechi. Dar așa mă uit. Așa, uite numai așa. Dianușca, eu înțeleg că ți-ai pus pălăria aceea și chipiul ăla de glamour, dar n-a stibat la cap oare soarele. Acoperă-l și așa că-i verde. Hai, lasă, mergem mai departe. Următoarea, știi? Așa, ia câte-o, asta a fost în emisiune, ți-i minte? Nu. O mulți la oi, la viața ei, nu mulți. Așa-i cu oaia? Așa-i cu oaia, da. Dar cât țâți are oaia? 3 a spus. 3 a spus, bravo. Măi, costiumașul e bunișor, așa, unghiile, e ca și cum și le-o combinat. Lăsați-mi, măi, unghi naturale, puneți o culoare de asta, cum spuneam noi, nude. Ia câte-o și asta, unghi albastri. Dar nu-mi place albastru. Îți fac abuși purpurii. Ghini, Dianușca, slava Domnului că nu te-ai machiat, că erai și bronzat petă numai aici și ca turcă. Bravo! A sobat soarele în cap. Așa, potrivit, mălădeț. E bun. Îmi place, așa am fost și eu și așa n-ați mai ieșit niciodată, cu siguranță. Doamne! Și? Adu-i repede niște maneriac că mă doare. Uaa! Iectele, cum se zvâcăie. Ședvei! M-a apucat un cârșel și eu îi dau 2 împânci și mai cârșelul și Diana se dezbracă cu chelea. Hai următoarea. Of, Doamne, cine-i asta? Așa, cine-i? Că-i cu ochelari și nu înțeleg. Cine? Natalia Barbu? Frumușică. Ia ca costiumașul ăsta îmi place, ochelarașă binișor, disculț, foarte bine. Este un fel de pinioar, știți, ca să nu... Și, Nata, și te uiți. Nu-ți place sau și? Ca să nu o bronzeze tare. Zăp ca așa e de la gât, mă ghini o nu scoate, dragul pe ochi, că nu-i bună. Părul ghini că l-ai prins, ca să nu și bronzat, tarcat. Ochelari binișor, îmi place, e bun. Îmi place. Și nota și e bună, dar să o spun pe urmă în privat. Așa și din următoarea. Uite și acolo. Așa, hai, Anastasia. Cum? Fotache?
Dar de la și provine familia asta? De la Fotache, de la și? Anastasia Fotache. Ea ca dacă aș avea și eu așa un fel de corp de siliot, că m-aș îmbrăca ca și Fotache asta. Îi place să fotăghească sau și? Ia. Hai dă-leac de afla chiochi. 8 picături. 8 picături, așa, hai. Picături. Dați beș. Hai, beș, tu ca să... Măi, costumașul e bun, îmi place și plasa asta de prins tiul și deasupra ca să nu bată bronzul, pălărioara, părul prins, draga mea, că la plajă nu stă cu părul zblehuiet. Dar așa e bine, îmi place alunița, au bărbații poftim, ia uitați și alunița are, așa am avut și eu una, dar am scos-o. Ia că te poftim, Miss Bikini. Draga mea, dar și la altceva nu duci capul, la Miss Bikini. Ce înseamnă, Jana, Miss Bikini? Știi? Miss Bikini, ce înseamnă? Miss Ighine. Miss Bikini Ghini, hai că e bun. Înseamnă că e ghini. Mergem la următoarea șliomba de ăștia cu puf. Ca măia, dacă n-ai șliomba cu puf, nu ești la modă, ești sărancă. Așa, Ala Zasmienko. Au, dar și ridicat fachiloții ăștia așa sus până aici. Și m-a sus în gât. Dar e mai frumos, mai pe talie. Eu înțeleg că e... Ia uite, încoleac și intră în... Of, Doamne, eu nu vreau și urât, dar așa-i, că la bărbați le place și facem tot, mă să le plac la bărbați. Dar bărbați, fac ceva să le placă nouă. Corect. Dar cum, iubire nebună, costium nebun. Și face și mai nebun. Bunișoară. Dar cum de mai nișuna nu-i de-asta? Ca mâine la modă să duci la plajă de-asta, dica aia, salbăzășuni de astea, care cu chelea. Apoi în coleac și ești cu chelea, fătăcăi. Dacă cineva îți doadă nodul, te duci la Miss Bikini. Bunișor, hai, las. Următoarea. Mai este vreo una? Văleu, asta, da, asta și-ni, interpret? Și-ni? Miectă o Miss Moldova. Ia vină, Joana, încoace. Asta e taman tema ta. Toată viața ai vrut și Miss Moldova. Poftim, am înstelat pe tine, să o critici, să-i spui cum e îmbracată, cum e cu unghiile, au cochitele astea. E bună de pus, știi, toamna are. Deci eu consider că piercing-urile nu mai sunt fashion. Aha. Eu consider că chepacica nu e bună. Chepacica nu e bună, așa? Mai ales cu sclipici. Așa? Mai consider că culorile astea... Că culorile, așa, da. Bravo, așa, spune, așa e corect. Așa, că la unghii referi. Verd, unghi... Ia, le vezi? Apoi ai spus că nu-i ghine, de-am eu n-as mai așa, și nu-ți mai faci, că faci și tu Miss Moldova. Și nu-mi place neonul ăsta verdele. Nu-ți place? Bravo, ia ca mai un copil din 14 ani, o căit pe Miss Moldova. Am 17. Ai 16 cu micioară, ai să ai 73 ani. Eu înțeleg că măi, dar mă vrei și-ți zburdă Miss Moldova întâi, dar lasă. Hai, așa. Hai, așa. Am ușa să vedeți voi cine sprinească coliva. Dacă rămâia mai și arăti frumusețea, că am fost și eu la vremea mea și Miss Moldova și Miss Țentirii și Miss... Wow, că eu niciodată nu m-am apreciat. Dar lasă, așa-i trebuie. Și singur, și eu singuric. Și colijoare, colijoare. Oh, și parcă-s manierist, că parcă-s aici Florin Salam Dulce. Hai să vedem la cine merge coliva care... Exă-o! Acolo e un câine. Acolo e un câine. Ne-a luat aproape o săptămână până am dat de Anastasia Fotache. Din surse sigure am aflat că Miss Bikini are o ședință foto undeva prin centru. Fără adresă exactă și telefon de contact, am găsit-o și am înmânat solemn premiul pentru cea mai neinspirată ținută. Foarte natural. Coliva, în sfârșit, a ajuns la Anastasia Fotache. Te rog frumos să ții măcar pentru câteva clipe. Ea ți aparține de această dată. Serios? Eu vreau Poți să mănânc? Da, sigur. Pentru papucii de cameră și plasa până în pământ care nu se pupă deloc cu lucrul de plajă, Anastasia Fotache e bomboana de pe colivă. Chiar mă bucur că mi-a dat acest prim, chiar să-l mănânc cu mare plăcere, Dora. Când ultima dată ai mâncat colivă? Cred că când eram mai mică, mama mereu făcea înainte să meargă la biserică și am gustat și eu din colivă, următoare. Eu o să argumentez un pic alegerea ei. Ea a spus că plasa pe care o aveai pe tine e numai bună de prins pește în mare. Cred că mă urăște. Se zice că dacă dorește poți să iau împrumut pentru pește. Dar ea crezi că mai are șanse să mai prindă vreun pește, spune sincer? Cu ajutorul plasei mele, cred că da. Sunt sigură de aia. Bun, spune-mi, te rog frumos, tu de obicei des ești criticată și dacă da, cum reacționezi la critică?
Cred că sunt foarte criticată, mereu citesc comentarii de prost gust, dar mă strădui să nu le prea atrag atenție, adică nici să nu răspund. Cum crezi tu, cum arăta Dora când era așa ca tine? Cred că la fel de frumoasă și tânăr și iubitoare. Dar acum Dora ce-i bătrân? Un pic așa. Dar și, măi, a vrut și mie să-mi dați coliva. Auzi, măi, o dezgropa poză de mine de când eram eu o fată cinstită și bravo și le-o postat lângă Anastasia Fotache. Auzi, Năstica, numai că eu n-am plasă de asta de prin stânțari. Eram așa frumoasă de la natură. Da, și eu înțeleg că ești tinerică, eu înțeleg că tătă e bine și frumos, tătă e în regulă și aici, și aici, și aici, și aici. Dar nu te mai la soare, să te bronzezi o leacă, să facă o ciocolată, să te dai cu lapte. Îl cheamă pe ăsta, Jackie Chan, să te dai cu un turică să nu te arzi. Of, Doamne. Ia, gata, gata, în sfârșit și Janica. Ce s-a întâmplat? Tante Dora! Au, hai vină cu așa și te-ai emoționat. Au venit Cine a venit? cei mai Sfântă Vineri din an. A Sfânta Vinerii din an, așa? Da. Și cu nirele ei, dar parcă e un dragon de foc. Parcă în dragona, cu lunina, mă tinc, așa-i? Da, are o geant cu becuri, uite. Are o geanță cu... Lasă, auzi, Andrușa, lasă becurile acolo, că noi lunina avem, slava Domnului. Lasă becurile acolo și intrați pe unde vreți. Îi se rușinează, măi. Intrați pe unde vreți. Am spus că Moldova se intră pe unde vreți. O, chiar că... Ui, Leonardoica, bună seara! Ia, liniște, ascultați. Ascultă-ia mai întâi. Ca moartea? Eu! Ha! Și am și refren, nu-mi place la disperai, 2 secunde. Și? Ha, nu mai spune, m-am mașinată și ca bună seara și stai și pe mâna la dă-ți pup. Bună seara, Sfânta Sâmbătă, Andrușa. Iar eram vineri, azi de-am sâmbătă. E pur și simplu nu știi. Hai faci cunoștință, ei Janica. Janica. Bună ziua, dar eu vă știu pe amândoi. De unde știi? Salut. Janica sau Eugenia? La Ploiești sau ca la... Jana, de E Am fost la Jana. București, dar tot Jana mi spuneau. Bun, hai, tare îmi place stilul vestimentar pe care l-ai. Eu, scuze-mi, la mine așa mai modest. Așezați-vă amândoi, dacă puteți, dacă nu eu în brațe. Așa, frumos, unul la un colț. Se vede că Nata s-a așezat frumos tot divanul și Andrica așa, numai o bucățică. Andrei, frumos, Rădușca. O să îndrăznesc, ok. Of, Doamne! Vrei să mă dai jos? Of, dar eu chiar ca și stăpâna mă întinde că am tot spațiu la dispoziție. Bună seara, dragii mei! Bună seara. Acum vă dau voie să grăiți voi. Bună seara! În primul rând, mulțumim pentru invitație. Așa. Eu nu te-am invitat pe tine, numai pe Nata, dar eu spus că e fără bărbat, nu faci nică. Bravo, Natașa, așa și eu. Când eram cu Agnea, am spus, măi, un nichea mă duci mândoi. Dar de ce nu e aici? Dar a murit primul, a doilea tot a murit și a treilea am ușa să moară. Spune-mi, e că atâția bărbați au plecat din viața ta. Așa? Da? Aha. Tu le duci dorul sau e atât de mult te-au Ei rănit? duc dorul, măi, eu sunt o femeie puternică care dacă eu i-am pus amprenta, gata, ei nu pot. Dar unde tu îi atingeai că spuneai amprenta? Ia liniști. De fapt, tu m-ai chemat la emisiune să iau tine. El pe mine mă întreabă bărbații, nei. Dar eu aș Dora. vrea să văd cum arată amprenta așa. Amprenta? Am să arăt lui Andrei? Arată încolo. Da, mai încolo după emisie. Dragii mei, haideți, gata, râdem, glumim, că nu continuăm. Râdem, glumim, și asta e emisiune de râs. Da, asta este emisiune de plâns. Oamenii plângeți. Amu cât e gratis, sau cum spun la noi la români, pe degeaba. Of, Natașa, costumaș de când știu eu, costumaș de ăsta național, frumos. Dar unde e floarea? De fapt, e simplu, e fustă, doar că e brodată de o gospodină din această țară și e combinată cu o bluză care încă nu e, că n-are mânica. Așa? Da. M-am îmbrăcat așa pentru că e canicula afară. Așa? Și pentru că hainele Vacanță, astea spune fac corect, să simt nu stare bine. Da. Ia horbățica asta ca la mine la divan, știi? Am așa o prostie și am pus horbățică-s gospodin. Poate chiar de la tine de la divan. Nu cumva ne-ai luat horbățica de la mine de la divanaș? Mai pentru că am înțeles că și ne s-a
atinge de tine, începi să aibă noroc. Atingeți-mă, repede, atingeți-mă! Doamne, parcă am adus cu mina sfântă. Eu tot mai tare și mai tare sunt că tu ai fost invitată, nu eu, dar... Stai de experiență, mai întâi vorbesc femeile. Nu, dar știi de ce? Pentru că eu am vorbit cu doamna Nata, că așa... Doamna îi zici? Doamna. Dar e ți-i cum îți zici? Domnul? Băiatul. Băiatul, dragi, o secundă, dragii mei, doamna și băiatul, de fapt ei nu sunt mai interpreți. De obicei aduc ăștia care cântă, pe la anunț, pe la cumătrii, pe la praznici și cântă. Ei nu sunt interpreți, dar sunt oameni de cultură, de artă, care promovează arta în Republica Moldova și cultura. Și bag de seamă. Și bag de seamă, unde s-o bag? Bag de seamă. În sat, okay. Dacă vrei să mai aduci oameni ca noi, trebuie să te portați frumos. Asta să mă port frumos, dar ce înseamnă pentru Nata Albu să te port frumos? Să te porți, să fii o femeie decentă, cu minte, cu scaun la cap. Dar când ai văzut-o să fii Janăci, că ia un scaun, te rog, o taburetă, dar dacă n-am scaun la cap, alo, un fotoliu cu picioarele pe pământ. E ca și cu tocurile este. Dar și nu-ți plac ți-i pare că tocurile mele sunt mai răi decât la sine. Dar păi eu lucrez toată ziua, eu văd că tu numai în fața oglinzii stai. Normal că ți-i stă bine așa. Dar nu găsesc, Natasha, știu că tu zbori despre... Dă coașe. Eu scaun n-am, dar să-mi pun și ăsta. La este bun la cap. Așa e mai bine? Wow. Deja? Gata, un plus avem. Doamna Dora are scaun la cap, e cam nu-i scaun, dar știi că pălărie. Hai, lasă, e scaunul ăsta. Șez, lasă, nu mai delicat, șez, du-te că eu și de la și că la fel ce să facă. De tu ai și gospodărie? E scaunul ăsta. Tu ai gospodărie pe lângă asta? Am și casă, ai fost acolo la mine, după casă este purșelușul, purșica-i de-a fata, dar nu grăim despre purșei, grăim despre noi. Da. Gata. Am revenit la încălțămintea mea. Măi, pentru mine femeile puternice n-au încălțăminte. Eu port 43 ca și King Kong. Tu și mărimi porți? 40 și jumătate. 40, dar tu? Nu, stai, am ușa să spun. Și nu vă schimbați încălțămintele, Andrei? Eu aici am ușa, știu, dar o simțit, mi-o întors-o. Eu știu că este un articol pe internet care scrie că după mărimea piciorului femei, apoi mărimea... Sau cum zici? Dar și Dar tu spune... Nu, eu știu la bărbat, cu cât nasul e mai lung, cu atât încălțămintea e mai mare. La tine nasul văd că e așa, e mediu. Apoi așa și încălțămintea, da. Înseamnă că tu ceară să-i demonstreze. Nu, las că am ușa. Janăcica? Da. Dar nu, că asta e mititic, e încă nu au văzut și dacă vede, se pare și moare. Dar părinții ei plecați sau ei... Părinții ei gata, nu, eu și mamă, și tată, și mâncă. E așa, e pe lângă casă, mă ajută. Dar e de progresistă, de modă nouă sau cum? Și? E de modă nouă? Nu, e de modă, nu veche, dar foarte, foarte veche, epoca de cheatră. Și înșearcă și epoca de aur, știi, a Moldovei. Piții. Eu cred că are șansă. Are șansă, așa, dacă e frumușă, că e stilată. Nu să mă săr cu șcapa. Apropo, vreau să vă zic ceva, dragă Nata și Andrei, sau Andrei și Nata, știi că să-mi zic că deși numai ei prima și el a doilea, e pe voi, cu siguranță nu v-o prins. Da. Adică el nu era când era emisiunea noastră preferată. Dragii mei, eu tare sper că voi ați recunoscut să nu trebuiască să zic că e Nata Albot, Andrei Bolocan, Sare și Chiferi. Întrebarea la mulți din Moldova și la diasporii și din fundul lumii. Nu te provoacă, nu te lăsa provoca. Eu sunt atentă. Cine din voi e Sarea și Chiferiu? Dacă îi luăm după nas, mai bine nu și Chiferiu. Prima dată am fost întrebați de asta. Eu nu știu dacă prima dată sau nu, eu știu că n-am auzit un răspuns. Voi ați fost vreo câțiva ani și buni, Sarea și Chiferiu din fiecare casă, de la ora așa Sara. Și din voi Sarea și Chiferiu. Ideea e că până la noi, de mult, înainte ca noi să fim prezentatori, erau doi prezentatori. Așa? Da, era Agapiu și era soția lui Sisa, care era din Lituania. Și ei bucval 15 minute au prezentat și după asta au plecat. Au plecat sau au murit? Ce-au făcut? Nu, da, e frumos de s-au plecat. Au plecat din lumea prezentatorilor. Și ei erau Sara, dar el, Chiferi. Nu mă interesează, băi, ei. Nu indu telespectatorii în ianuarie, în ieruarie, cum se mai cheamă cuvântul și ala. Care din voi Sarea și care e Chiferiu? Măi, Dora, tu știi că ai fost tu în diferite relații. Așa? Dacă începi să împarți rolurile așa de precis și așa de banal, apoi devine totul previzibil. Oamenii într-un parteneriat se mai schimbă cu rolurile. Într-un moment dat unui Sarea, altul-i Chiferiu, pe urmă invers. Că dacă întrebi cine-i șeful în casă, și asta. Așa? Dar eu nu mă referit la casă, mă referit la emisiune, că la șef casă i-am și
am o să ajunge. E clar că ești tu, Natasha, că te văd că ești fix ca și mine. E clar că ești tu, că am citit postarea lui Andrușa Bolocan mai de mult, că ceva cu câinișorul, ham, și băi, câinișor, ham. Eu am vrut să zic că este o oră a zilei sau un ceas de noapte. Așa? Când e tare greu să observi, mai ales că e în întuneric. Tu ai fost în situații întunecoase cu bărbații? Eu îmi place în întuneric, numai că nimeni nu stânge lumina. Hai să ne stângi tu sau... Apoi e că știi că uneori când umbra și nu mai înțelegi. Și ni sarea și nici... Știi poziția așa? Poziția așa... Nu, anume, da. De fapt îmi place și sarea, dar nu despre asta. Dragii mei, haideți să nu grăim noi mult și ei să grăiască puțin, când mai eu grăiesc. Da, așa la mine în casă eu grăiesc. Faci ce vrei tu, că ești stăpân. În sfârșit, mai pe Nata, o văd tăcând mai mult. De ce că nu suntem padruști? E grăiești și-mi spune. Și așa, știi dincolo. Amuia-i mai tăcuțică. Dacă vreți să o vedeți pe Nata Albo tăcând un pic, ne uităm la Dora Show. Haideți să ne reamintim de Nata Albot și Andrei Bolocanu, foștii noștri colegi de la Jurnal TV, Sari și Chiperi. Am vrut și un loc cu Nata, dar Bolocanu nu m-a ales. Bună seara și bine v-am găsit la cea mai gustoasă emisiune din univers. Începe cea mai gustoasă emisiune din univers. Bună seara, vă salutăm pe toți cei care v-ați adunat în fața ecranelor cea mai gustoasă emisiune din univers. Chiar în clipa asta și a zborul spre voi. Noi doi suntem ca sarea și piperul, ca soarele și luna, colorăm cerul. Suntem ca piperul și sarea. În 2013, după aproape 3 ani de show cu invitați aleși pe sprânceană și rețete perfect sărate și piperate, Nata Albo și Andrei Bolocan și-au luat rămas bun de la telespectatorii Jurnal TV. Motorașele de energie care făceau oamenii să uite de telecomandă au zburat spre Canada, lăsând în urmă sarea, piperul și ministerul. Rucola excită pofta sexuală a chiar și celor mai adormiți oameni. Da. Bună ziua, domnule Focșa. De la Ministerul Adevărului suntem. Ce mai faci? Pare foarte bine. Pentru o clipă cu noi puțin? Domnule Focșa, de la Ministerul Adevărului am făcut drum lung până la dumneavoastră. Avem un cârlan de aur pentru dumneavoastră. Puteți să-l luați. Vă rog. Da, părăsim birou. Gata, e în regulă. De ce mi împinge? Încearcă în fiecare marți să faci... E fost destul de... E așa de frumos, ei nu mai spune. Da, precis, și mașina Xerox scoate copiii, în care înseamnă tabla de onoare. Din gura lor au ieșit perle care s-au răspândit ca un virus pe rețelele de socializare, iar cârcotașii pot doar să bănuiască ce gust au totuși ouăle lui Andrei. Gustă, ca să-mi spui dacă a ieșit bine chișul, iar eu promit când se închide emisiunea să gustă ouăle tale. Fiind în funcția de producător general Jurnal TV, Nata Albot a lansat prima ediție a celui mai tare show gastronomic, Poftă Mare Chișinău. A mișcat Moldova din loc și a motivat pe toți să poarte ie cu mândrie. Astăzi avem un protagonist al acestei rubrici. Tu te referi la unul focos, nu? Da, tu ai o scrisoare de departe. 3, 2, 1, deci muchas chicas înfocate, când îl văd se dau pe spate. Da, el vrea, dar el și poate. Toată lumea strigă, Ionel Istrate! Buleria, buleria! Eu mișc Moldova din loc, pe când la mulți nu le pasă. Eu mișc Moldova din loc cu gândul, poate vă întoarceți acasă. Tot la Jurnal TV, Andrei Bolocan s-a lansat în showbiz cu numele de scenă Andy Bolo, unde mai pui că însă și Onsu Ruceanu a văzut în el un concurent. Frumos dansează. Băi, ăsta e râia, băi. Vara venit la Chișinău, vara venit la Chișinău. Dar sună frumos, sună foarte bine, e comercial. Nu știm dacă povestea de dragoste a Natei și a lui Andrei a început pe platourile de filmare, dar cu siguranță cel mai frumos proiect la care au muncit împreună e fiica lor Magda. Micuța e copia în miniatură a prezentatorului, dar și actorului de stand-up comedy, care fără gram de jenă le-a împărtășit fanilor cum apar copiii pe lume. Răbdare, am ușa să vă spun cu și ca să mulțumesc pentru nașterea fiicei Magdalena. Penis vagin, penis vagin, penis vagin, penis vagin, penis vagin, încercați și voi. Dragostea lor e
mai presus de bârfe, așa că invidioșilor le rămâne să înghidă în sec. Flori de toamnă, nu? Dar comentați florile de care erau de toamnă, bujori. Da, eu nu mă pricep la flori și asta mi este imputat zilnic lunar. Dragi telespectatori, chiar dacă acum Andrei Bolocan grăiește, nu știu ce, vreau să dați vreo plantă Nata Albot. Mă bucur foarte mult că emisiunea asta o sensibilizat-o pe Nata până o adus-o la lacrimi, așa că noi nu grăim pur și simplu, numai râdim și nu știu ce facem. Nata, cum te simți aici? Da, adevărat, dar-i face mai că e femeie, trebuie să plâng. Nu, dar e normal. Pur și simplu momentele astea. Lacrimi. Spuneți, fundați, vă rog, o muzică asta cu lacrima amară, lacrima dulce, vă rog frumos. Nata, zi repede, amâia că ești cu emoții. Mai, în primul rând, mulțumesc echipii care s-au străduit să adune momentele astea, pentru că eu de ele am uitat, mi se par că a fost o veșnicie în urmă. Dar în momentul ăsta cu Bujori, sincer să spun, eu chiar l-am pierdut din memoria mea. Și acum, uitându-mă, eu îmi dau seama că Andrei făcea niște lucruri atât de frumoase pentru mine. El continuă să le facă. Păi, te rog frumos, ești corectează, că corectez eu. Da, el continuă să le facă și eu vreau să-i spun mulțumesc. Aplauze pentru Nata Albot și Andrei Bolocan. Eu nu m-am așteptat ca să vină Nata Albot la mine în emisie, că e cam așa, ca și mine. Dacă ceva nu-i place, eu te măs și s-o dus. Dar e încă plâns. Nata, eu n-am regizat să-i plângi în emisie. Unii femeie și e puternic. Unde? De acord. Totuși, i-ai gustat lui Andrei ouăle sau nu? Dar tu cum îți imaginezi? Eu am video, Emilian, eu am... Și-o zis, vă rog, aici faceți bzz, el a zis o înjurătură, o zis ei să-i maptă, înjurături, prostii. Și unii video și ala, l-arăți? Când l-arăți în emisiunea lui Nina și ea? L-am, dar el e pe cum? Ți-am zis că nu deosebește unde e sarea, unde e piperul. Dar ouăle se ved. Am înțeles, am prins ideea. Jenica? Ia te rog la bunica cu și cu Lioșelul și ala, că o adus Nata mai mi-a adus un cadou, nu știu și, dar l-a lăsat după ușă, te-ai rușinat, de ce nu i-ai adus în Și cadou, de unde bani? Păi, eu de fapt atât de tare așteptam... Păi cadou... Eu de fapt atât de tare așteptam ca tu azi să porți o ie, să avem despre ce discuta. Dacă porți matali ei și să porți eu ei, două ei... Frumos, măi, femei, frumos. N-ascultați, spun femeile, pui așa. Nu, voi să vă duc o can de compot. Da, ai compot? Da. Ce compot ai? Dizișine. Adă-ne un compot mixt, dacă un compot mixt. Bine, eu mă duc în pieș și am vin. Hai, du-te de picior. Hai, revenim, gata, lasă-o să ducă pieș să aduc campoțel proaspăt. Nătășica, tu ai spus că eu n-am ei, așa? Ai o cămașă, ceva care poate să numească ei, unde? Dar și crezi că doamna Dora, stilata, deșteapta, frumoasă, câteodată n-are eu o ie. Rănica, e n-adă ieia de la mine din sofa, te rog. Hai, adă ieia aceea. Cu eraș este. Și crede că numai iare ei mis ei sau și adu încoașe. Hai, dar nici nimeni mai în pijor. Puneți o natria și șați. Dacă m-am pornit în bieș, lasă bieș și ala. Așa, coșește-o. Ia câtă o ieia mie. Nu-ți place? Ia că asta nu e. Ei, nu și nu e, că eu ți minte cu asta eu m-o cerut. Nu, asta nu e, drăguța mea. Asta e o cămașă cu inspirație din folclor, din stilul etnic, dar asta nu este. Asta e cameșă? Dar ia uite, draga mea, are și asta e o tunică. O brodat. Și broderia nici măcar n-are legătură cu tradițiile noastre, dar e o cămașă frumoasă. E o cămașă pe care poți să o porți la plajă, la dar adică eu nu iei, da? La jogging, dacă vrei. Dar Nata, nu iei, așa? Vreau să zic ceva. Eu am să vin la tine la eveniment, dragii mei, după cum bine știți, Nata Albot, în afară de fapt că e zboară ca o păsărică călătoare, vine în Moldova și face cele mai bune festivaluri. Unul dintre dânsele este Ia Mania. Îți promit, draga mea, că vin, noi eu, că ai spus că nu-ți potrivești. Nu, asta nu, asta așa. Hai să-mi spui mie și la toată Moldova, care cred că e național și poartă port național și înseamnă o ie veritabilă, frumoasă și de 150 de ani, așa bătrân ca și mine. Bine, alea de 150 de ani trebuie să ai mare noroc ca să dai peste ele. Ele se cam termină, doar poate la Muzeul Țăranului de la București poți să le mai găsești. Așa. Dar eu ți-am adus astăzi ceva care este o ie. Așa? Wow. Este o ie cusută în Moldova, deci este o ie de Basarabia. Așa, o splendoare de ie care are toate părțile, componente ale unei
ei, și anume... Asta e cadou pentru Dora? Ia stai. Tu nu sări înainte. Nu sări. Cred că eu nu merit să mă întrebi ea. Asta dau și cadou ne-a adus tu, capăt stâng lumina, bag acum, uite, fii atent, că asta e important. Că m-ai întrebat care e diferența. Altița, încrețul, râurile. Fix aceleași râuri în față și dacă e foarte muncitoare gospodina și în spate. Dar fără aceste elemente nu este Adică asta nu e veritabilă, da? Plus la asta, ornamentele trebuie să facă parte din cultura românească. Cultura noastră, basarabeană, de aici. Deci important este să fie autentice. Altiță, încreț, râuri. Dragii mei, vreau să vă zic, așa ei o să găsim la festivalul Ia Mania. Da, apropo, asta vine de la Clișova nouă. De la Clișova. Clișova, bună seara și fășeți. Bravo, gospodini, este făcută de mâna femeilor. Da, e cu sută, foarte important. Nu poate nimic să pretinde că e dacă nu e cu sută manual. Să mă vadă eu, nu știu cine ar face. M-ar costă și el. Apropo, și eu să mă ieși la festivalul Ia Mania, în afară de ei frumoasă și brodate, de mânuța celor mai gospodini femei, nu ca mine, că eu sunt așa, mai lălăi. Tu ești cam așa slăbuță, eu văd că nu prea îți place să mănânci. Eu da, eu dă, Adrian, eu dă, și pe buni, și... Eu știu care e bugetul familiei. Și în Canada și ești faci milioane de euro și te jai de o ei, cât costă așa o ei, apropo? Așa o ei, cred că ar merita, după estimările mele, cât se duce. Aici e foarte, foarte multă muncă, aici ar fi cam vreo 3 luni de muncă, eu cred că e cu un mai puțin de 4.000 de lei, așa o haină nu poți să-ți cumperi. Așa, Natășca, spune-i, te rog frumos, Andrei, tu nu mă ascultă. Eu ascult, eu cu drag ascult. Când rândul, atunci am să discuți și ai zgăiești. Și o să mai fii la festivalul Ia Mania, în afară de ei. Pornisem să zic, poate nu văd să-ți placă tare să mănânci, dar o să avem un spectacol culinar extraordinar. O să avem o mămăligă de 300 de kilograme care se va găti pe loc. O tavă mare de ciulama care se va găti pe loc. Auziți? Zeamă la ceaun, plăcinte la cuptor, vărzare la cuptor se vor face. Așa. Va fi tot felul de prepelițe la grătar. Deci spectacol culinar cu bucătărie tradițională locală garantat. De asemenea, o să fie foarte mult artizanat autentic. Așa. Deci noi ne vom strădui ca artizanii noștri să fie valorificați. Invitați în altă parte nu aveți, da? Numai de aici. Se pare că vom avea și din Ucraina de data asta 2 artizani. Invităm și din România. Avem câțiva artizani din România care deja al 2-lea an vin. O să avem un super concert frumos. Da, și ne scânti. Hai, dă-i măcar unul. Dă-i o lecție de sare în emisiune. Hai, dă-i. De exemplu, o să cânte Lia Taburcean. Lia Taburcean, bună seara. Suntem brași în ei, dar de asta e veritabil, nu de care am eu. Hai să mor odată cu mine. Adică peste 100 de ani. O să cânte Pașa Parfait. Pașa Parfait. S-a însurat numai. A fost la tine la emisiune. Nu a fost, am să-l chem. Acum e luna de miere. Luna de miere poate să mulțesc și pe urmă un eveniment. Asta e planul. Astea o să fie bucatele, da? Da, deci gastronomie tradițională făcută de gospodinile din 15 sate ale raionului Dubăsari. Pentru că de anul acesta festivalul nu mai este festivalul satului Holercani. Este festivalul raionului Dubăsari. Asta înseamnă 15 sate care își unesc forțele și vin să se mândrească fiecare cu ce are mai bun. Țuică o să avem, făcută la aparate, la distilatoare de asta inventate de gospodari. Tăria Dubăsarilor, o să fie așa un concurs. Va fi și de asta, cum se cheamă, va fi și parada costumilor naționale. Va fi parada costumilor din cele 15. Te rog, Natasha, te rog frumos, să-i și ei să mă duc să prezint, să defilez. Dă-mi o ei frumoasă. Am să-mi cresc părul, să mă împletesc ca și cu o sânzană, așa am să o prezint, fudulă. Da, dar eu mai tem că să eclipsez, nu prea avem modele care seamănă cu tine. Să le eclipsez. Dar măi, ia-uite, măi, Nata, zici că eu mănânc tare puțin, eu mănânc foarte mult, dar mama spune, auzi, fată, hei, de-a dracului și ieși, nici carnea nu sprede pe tine. Domnul Andrei, da, scoate un pic din torba asta voastră să mă ajutați, că nu avem lumină în beș. Ea n-ajută, dar s-o stâns lumina. Eu sunt căsătorit. Stai, dar unde, cât de adânc vă duci voi în beș? Câți metri are? Dar și Nata, ești geloasă, o vezi nimic, frumușit de botăxat. Eu sunt o jurnalistă. Poate fata are de dat bacul eu. Puișor, doar mă informez. Ia că să poftim cu mălțâni scheme. Du-te mai și schimbi becul în beș la fată. Dar o dat bacul, să trei de dat bacul. O dat bacul, nu te temi. 2 de 5 și un 4? Vrei să iei bacul sau să-l dai? Eu știu și... Vreau să iau campotul. Hai campot să-l Fără campoți nu te întorci. Nata, lasă-l să duc să schimbi bec. Că am auzit că ăsta el e cu Lunina, aduci și Lunina Haric în Moldova. Și bravo și ghini faci. Tu pe mine ai vrut să mă iei la testat acum. Nu, am vrut să-mi spui, am vorbit despre festivalul Deci Pașa Parfait, Nicu Mâță, Lia Taburcean, Via Dacă și Tarmis. Așa, super. Acum gata, despre festivalul am vorbit. Și dată? 8 iulie la Holercani. 8 iulie la Holercani. Este și ei, și mâncare, și băutură, tot.
te rog frumos, că nu-i bolocan, spune despre dânsul ceva și îți place și nu-ți place, cu și te merdează el, cu și îl brobozește. Of, la tine în emisiune spune așa ceva? Da, dar la mine se poate, la mine se toată țara, măi, se uită la tine. Dar lasă, uitați-vă și la mine și la ta, Andrei nu-i. Așa, Andrei, cum e Andrei în familie? Tot așa ca pe Facebook, grăiește mult și nu știu ce faci, strâmbă și tot te ocărește. Te ocărește acasă când calci pe becul lui. Mă ocărește și mă ocărește nu numai când fac ceva și nu-i place, ci mă ocărește, de exemplu, că stau mult în internet, că vrea să ai mai multă atenție din partea mea, să petrecem mai mult timp împreună. Dar noi avem norocul să înțelegem cam fiecare cu cine ocupăm. Andrei este un tată foarte bun. Of, Doamne, Andrușa, unde-i? Eu și eu un copil. Dă-i pași acolo. Hai, vină cu așa. Andrei, dă-i pași, ca să mă strice. Dă-i pași. Vreau să fac un selfie. Hai, fă un dis în bumerang. Da, să-l bem după ei. Dar de ce, mă rog, te-ai descălțat tu? Ei, îmbie și nu poți fi încălțată. M-am pornit la mult de crescentul și n-am unghie și nu m-am mai dus. Dar te-a ajutat Andrușa să te descalți. Bă, calm, tot normal. Eu doar întreb, înțelegi? Mi întreb ia uitați-vă la dânsa. Janica, hai, du-te, că noi vorbim o chestie serioasă. Dar e despre mine să sfădesc. Da, nu vreau să sfădeală. Nu. Tu nu coleacă dacă dai la Andrei, Nata ți flocă, îți zboară ciolca. Hai, coșește-o. Andrușa, noi vorbim numai și despre Nata, au spus că ești un foarte bun tată. Te rog frumos, am doi copii, mai feni unul. Vreau să văd cum e Andrușa ca tată. Da, nu, în primul rând, tare ușor să fac copii, mai ales în Canada. În Canada ușor să fac, pentru că în magazin poți să alegi. Pe 2, pe 3 luni, pe 6 luni, am ales pe 6 luni și a expirat garanția. Și de-aia n-am mai putut să întoarcem. Zic, dă să mai păstrăm. Așa? Și am de 2 ani, parcă e ok. Poate și-a găsit de lucru. Măi, dar e foarte interesant. Vă rog să luați exemplu, dragi bărbați. Ești tânăr, frumos, fără copii și trezești cu 3 deodată. Pe care îl iubești mai tare? Ca să e o poveste frumoasă. Care mai tare? Da. Eu cred că Nata se spune pe mine, pentru că eu sunt cel mai iubit copil din familie. Așa. Ești talentat sau nu prea? E cam alintățel. Talentat, e clar. Tot Facebook-ul, tot Lunina. Apropo, aveți Lunină în Canada. Da, foarte bună. Acolo statul a monopolizat transmisia de Lunină, da? Așa-i? Drept? Nu cum la noi vin investitori străini și îi băja, știi, trebuie să plătești banul, îți duci banul nu știu unde în bănci. Dar la dânsi tot statul trage pentru țară, pentru Quebec, pentru Canada. Andrușa, gata, o secundă, Natușca, hai-ți tu o pauză, hai-ți bei eu să mă duc de undeva. Ușă de aici, așa. Dar aveți vă unul. Este, unul? Cu mătri Leonea! Cu mătri Leonea! Ectă-l, îi bat, lasă, dă-i pași. Nu, eu cu ăștia nu mă leg. Ce ai vrut? Nu, eu vreau cu Andrei să vorbesc cu alea, ca să-ți dau o pauză. Andrușa, am înțeles că acolo în Canada e bună Lunina. Și am înțeles că n-ai venit în Moldova pur și simplu să te duci la Iamania. E drept? Asta e primul motiv, dar... Așa, al doilea motiv, că vrei să aduci o leacă de Lunină și la noi aici, la oamenii care te apreciază pe Facebook, pe YouTube. Și spune adevărul. Da, fac un spectacol pe 17 iulie. Auziți? Spectacol pe 17 iulie. Acolo trebuie să da? Dar nu zi unica pe ea să te închid, că am înțeles că ai probleme cu ăștia de sus. Și ce-au făcut? Da, ce mi-ai făcut? Mai nu știu și eu nu credem că eu încurc la oameni. S-au apucat brusc de reparații. S-au apucat brusc de reparații, dar oricum au concert acolo. Că eu crezi că nu m-am informat și crezi că eu chiar nu știți. Dar eu pot să dau numele instituției, spate de... Dar sigur, poți să dai orice. Și vrei, dacă simți că vrei o lecție că să te ușurează-te, nici o problemă. Dă numele instituții. Pe 15 mai dimineața, că imaginează, tu poți să intri în pielea mea, tu știi ce înseamnă. Eu pot, dar nu vreau, hai. 15 mai dimineața mă trezesc și zic, ia, dar eu să anunț oamenilor să cumpere bilete la spectacolul meu de comedie. Nu sunt mare comedian, dar încerc să fac. Da, bravo, bine faci. Anunț pe 15 mai asta, peste câteva ore primesc mesaj la instituția pe nume Filarmonica. Așa, Filarmonica. Am să te apuc să-ți dau bătaie la buca goală. Că se apucă de reparat acoperișul, că a fost ploi, însoțimi. Tu ai fost Doamne ferește, a fost să ia după prăpădul. Și zic, ok, vă înțeleg, curge acoperișul, asta e problema. Așa. Și zic că se apucă la sfârșit de iunie de lucrări. Am mă uit, ieri treceam, au și pe 2 iulie eveniment. Zic, cum oamenii să meargă cu acoperișul spart încolo? Da, dar pe 2 iulie nu e spectacol de comedie în care tu te iei de culniță Ilenie. Și eu am găsit altă sală, a cărei nume nu pot să dau și o dau doar celor care cumpără bilete. Da. Lumea intră pe o platformă online, cred că nu pot să dau sau pot să dau nume. Poți, dar, băi, faci ce vrei, mai doamne, ce-i stare și chipieri, așa faci și vrei. Zi! În sfârșit, televiziunea are... Dumnezeule, că nu știu dacă se poate, dar zi așa, dar fă așa, și cu voi. Dă-și un nume, cacă-l pe cineva. Spațiu cuprind. De o dragoste de revenit acum la Spațiu cuprind. Apropo, auziți direcția, hai pupă-mă.
Andruș, atent, pentru că ne tremură corpul. Dar și-a fost asta puișor. Tu ai înțeles? O vrut să-mi vadă parfumul, cum am dat cu Te-ai parfum. întors cu fundul, nu? Da, dar în schimb cu fața la Dora. Parfum cu feromoni m-am dat, care trag tăți Andrie. Da. Andrușa, zici Și-o și moară vrei, moliile. când vrei, imaginează că ești amunul lui nina ta. Și am găsit o sală care cooperează cu mine. Și ieri am aflat că s-au vândut biletele pentru prima seară, pentru 17 iulie. Și am anunțat că pe 18 iulie tot poate să vină. Așa că dacă există lume care vrea să mă vadă, să facă poză cu mine sau să mă întrebe cum e Dora, cum e Nata, secrete. Așa, secretele familiei, Da. am înțeles, dacă suntem secretele familiei, de ce să nu ne așezăm frumos? Uite mai încolo. Ia, hai chiar. Ia uite. Între două nu-ți plouă, știi? Dar eu am să îndrăznesc să stau așa. Dar tu ești în Moldova pe 18 iulie. Pe 18. Și? Am vrut inima să văd dacă încă mai bate. Nu, că la mine e paralor, nici o problemă. Eu am pus, că la mine așa, ca jișînile, fără sâmburi, știi, cu germi numai. Așa am pus niște paralor. Poți să mă atingi, nici o problemă. E ok, da. E ok? Altfel, așa. Of, mă duc de aici, că e rău, oleu. Așa, zi, Andrușa, zi tot adevărul, amu. Încerc să încerc a patra oară. Concentrez. Dar așa femeie frumoasă, nu poți să nu te concentrezi. Dar întâi ai vrut să spui așa o femeie. Da, și prima să mai nu-ți supăr. Eu tot am auzit. Nata, știi că nu mai greșesc. Iartă-mă, te rog. Dragi spectatori, iertați-mă pentru cei ce sunt. Această pauză culinară. Da, noi am venit să discutăm proiectul de lege prin modificarea sistemului electoral și nouă ne ies foarte bine asta. Respectiv, pe 18 iulie, dacă binevoiți, tare vă aștept la spectacolul meu de stand-up comedy. Spectacolul meu se cheamă Deja e mai bine. Deja e mai bine? Chiar, te uiți în jur și lucrurile chiar îs mai bune. E mai bine decât era anul trecut. Foarte bine. Și au fost oameni care au zis că e mai bine și de-aia mai e ca să întâmplă. Să nu dăm nume, eu nu vreau să zic Andreea Candu. De-aia mai nume, măi, zi! Eu nu vreau să zic Andreea Candu, că nu știe să... Ei, mă urmărești și aici, dar știi pe secretul. Odată au făcut poză unul cu mine și zici că măi, fat, hei, băieți, și ești tare, ești bun, și tot Ministerul Afacerilor Interne te urmărește, dar suntem să zică și Ministerul Afacerilor Interne. Și ți-am și externe. Dar apropo, eu vreau să le mulțumesc pentru că Ministerul Afacerilor Interne sunt extraordinar de receptivi atunci când noi le cerem ajutor. Ne ajută cu corturi, cu forță de muncă, vin să ne susțină. Noi suntem numai recunoscători. Tocmai de-aia că mă urmăresc tine. Apropo, dar cine nu este receptiv? Zic, îți poate. Cine nu e receptiv sau nu vrei să le zici, că pe iară să avem probleme, că am înțeles că și tu ai început ușor și pe tine te-a afectat un pic ce se întâmplă sus. Se mai întâmplă, dar știi, eu am o zi de când am hotărât, mă focusez pe lucrurile care mie îmi reușesc și pe oamenii care pe mine mă susțin. Așa că mulțumesc, Doracica, dragă. O, Doamne, și eu azi așa, sunt mai sensibilă, dar să nu mă azi așa. Gata, nu mai plângi. Dacă nu mai facem și pe bolocan să plângă, pot să mor liniștit și să-i fac și dar pe mine e foarte ușor să mă faci să plângi. Apropo, da, nouă ni se întâmplă uneori să tragem câte o lacrimă împreună. Vreau să vă zic și eu sunt tare sensibil de la mine, mai ales când grăiesc despre patru, despre mamă. Nu, noi dacă începem un clip de Toli Druga, ca copiii sculcă, Sara, e 10-30 și pornim Toli Druga și închidem ochii și zic, Natacica, știi? Și atât, gata, și plângi. Dragi telespectatori, ei știu să plângă, să râd împreună, să călătorească, să facă lucruri frumoase, concerte, ei manii, ei festivaluri, lavânți, nu știu ce acolo, dar vreau să vă zic că ei sunt și buni gospodari. Și mă gândim, zic, Nata Albu și Andy Bolocan, dacă tot din Baști, de la noi, din Moldova, făcuți din Aluat, din Moldovan, din Basarabean, cum vreți, că nu știu mai știu ce mai zic. O să în fundul lumii, în Canada, zic, măi, cu glanda tiroidă. Am probleme și cu glanda tiroidă și cu splina și cu lexică matca mă doare. Dar spate loc de apă de la Jencica. Adu-i niște apă. Vezi că vrea apă omul ăsta. Jencica, da o cheamă? Jana. Și vreau să vă zic că i-am provocat pe Nata și pe Andrei, zic, măi, să nu uitați tot sunteți gospodari din Moldova. Și am trimis la țară, la cumătra mea, am o cumătră, de pe bărbat, da, las. Și le-au făcut o lecție, că haideți să vedem și pe urmă să comentăm. V-ați imaginat vreodată ce viață ar fi avut Nata și Andrei dacă după o carieră reușită în televiziune n-ar fi emigrat spre Canada, dar s-ar fi stabilit cu traiul la Mileștii Mici? Dora i-a provocat să locuiască o zi la țară, acolo unde munca niciodată nu se termină. Eu sunt bucuroasă să veniți să mă ajutați la lucru un pic. Deci nu ne plătiți? Nu cu bani, nu. Măcar niște like-uri pe Facebook. Salutare, dragilor! Facebook, Facebook, dați-ne, vă rog. Bună ziua, eu văd că ați făcut deja cunoștință. Bună dimineața, da. Suntem în procesul de facere a cunoștinței.
Cred că știți ce vă așteaptă azi, da? Le-ați pus sarcinile ce au de lucru. Nata, eu, cămâna mea. Astăzi, în primul rând, îmi dă mâncare la pui, îmi face curățenie, apă, la iepuraș, că am iepuraș. Tot curat și perfect. Pe urmă trecem în grădină, îi udzi răsadul. Fix când faci un gospodar canadian, Nata. Și probleme, încercăm. Ești pregătită? Florile, am flori și să ne le udați, flori frumușele. Dar nu doar de... Dar lui Andrei și da zilul. Da, lasă tu lui Andrei, dar Andrei să mai stai de vorbă. Îi dăm de dăm să cosească, avem, avem de loc. Și-a merge? Îi trece pe zi. Eu văd că pălăria ta e de brand. Tare bună, Mariboro, tare bună. Chiar și la țară, Nata Albot ține cont de ultimele tendințe. Are lângă ea un stilist la pălărie care îi dă sfaturi. Să nu uităm că e anul 2017 și se poartă tigru. Asta e tigru cu făr? Da, tigru cu flori. Corect spun așa? Dar mai uite, aici romaniță, aici niște trandafiraș. Hai trandafiraș, da. Da? De ce? Trandafirul fără dragoste. Abdar romaniță. Fosta prezentatoare Jurnal TV a copilărit la țară, așa că nu o sperie câteva găini. La început a încercat să vorbească în limba lor. Treabă-mă despre ingrediente. Deci avem aici grâu, porumb, măcuh și pe vremuri era măcuh. Noroc, prieteni, noroc. Care-i să face? Deci eu intru acolo? Intru acolo? Și ce fac? Fac așa ea? Nu. Nu fac așa, bun. Pui, eu țin minte. Pui. Ia veniți încoace. Numai șchiți. Stai, uleacă. În primul rând nu pot să nu remarc mirosul. Mirosul de... Asta eu. De gospodărie. Miroasa gospodarii. Da, miroasa gospodărie aici. Pui. Ia, hai la masă. Nu vă temeți? Eu doar pe o zi am venit la voi. Eu am terminat cu ele? Sau mai este? Nu, gata, cu mâncarea am terminat. Andrei a avut mai puțin noroc. E pentru prima dată când și-a băgat nasul acolo unde iepurii își fac nevoile. Mirosit tare, mirific. El e de țară, noi trebuie să-l exportăm în bănci. Credeam că Nata n-a spălat rufe la mână ani de zile, dar ne-am cam înșelat, având în vedere că are în garderobă ținute care cer o îngrijire specială. Sunt unele haine special ele care nu se spală la mașină și care se adună așa câteva și le spal cu mâna. Așa că nu este o noutate pentru mine. Наташа, Наташа, ты мое сердце и душа, Наташа. Așa mi-e de dragă de tine cu pălăria asta. Mariboro. A cosit o pătrime din curte, iar după câteva minute petrecute în soare, pe fața lui Andrei Bolocan se citea că munca în câmp nu e pentru el. Vă mulțumesc pentru această lecție. Recunosc că am cosit în viața mea cu aparatul și eu leacă mai ușor. Și udatul florilor a fost o adevărată provocare. Noroc de Nata, care e sărit în ajutor. Da, măi, o lecție să arăt, e ca uite, așa ea, înțelegi? Treci. Nu ține mult deasupra, că nu-i place mult, înțelegi, iactă? Îmi prospătează, iactă. Amuia, poftim, hai. Mi-ai spus și vrei să mănânci o leacă? Da. Știi? Niște bruscheta, ceva? Bruscheta cu omlețică de canapoli. Da? Și tăpinambur înnăbușit. Da? Deci ceva ai să mănânci, da? Da. Micul dejun l-au pregătit împreună. În 3 ani de sare și piper s-au obișnuit să lucreze cot la cot, fără să iasă scântei. Of, ce bunătate! Pune, nu jălei. Ia ca așa, acum trebuie să o acoperim urgent. O, mulțumim. Capacul? Te zapăs? Nu ți-am zis!
Gata, lasă-o să facă. Improvizația noastră de azi dimineață. Pletuța e gata. Hai, poftiți la masă. Repede, repede, chiar dacă noi nimeni nu ne-a rugat să spunem asta, noi am fost încântați astăzi să mai cunoaștem o familie absolut extraordinară de moldoveni. Ca și tare, tare multe familii de moldoveni din țara asta. Muncitori, extrem de ospitalieri, binevoitori, foarte gospodari și oameni în casa cărora se simți este o adevărată bucurie. Așed și mă uit că Andrei, fără nata, i arat. Nu știi, băi, cum să udă o floare. Băi, scuză. Trebuie să recunoaștem, în treburi gospodărești, Andrei nu prea a fost pus la treabă. El a fost mai mult așa, șezut în vazon, nu știi? El are multe alte avantaje, dar în treburi gospodărești încă noi învățăm. Aici e cam o lecție de zero. Vezi că în cazul dat nu era strângi în tirog fotoliu ăsta sau repară masa sau batim, nu știu și, că există oameni care se pricep la asta. La robinete, la un bec care trebuie schimbat. Adică el nu schimbă becul? Le face, asta le face. Apropo, vreau să vă zic, dacă când o să vă întoarceți înapoi în Canada, de ce nu faceți mai așa o gospodărie? Ca acasă, vă sunteți acasă, aduceți-vă și în s-o de pui, 2 pușei, o vacă, aduceți-vă și pe mine stau o oaie acolo. Știi că eu odată am dus o bucată de, cum se cheamă, prosciutto? Da. Prosciutto am adus din Italia, am fost în Italia și prin Italia. Normal, în Italia, ciao ragazzi, la prosciutto, la macarona, așa? Așa am adus și din prostie am declarat că am carne în bagaj. Nu din prostie, din sinceritate. Da, onestitate, nu sinceritate. El este un om onest. Eu am întrebat, am carne, zic, am, și zic că nu, n-am carne. Nu te-am mai întrebat, te-am întrebat ce ai de declarat. Și tu ai zis că am prosciutto. Este un formular care îl completez. Jumătate de kil de prosciutto. Carne de porc bună, sărată. Și ăsta ne zici, sorry, nici măcar lui nu și-o e, dar o aruncă. Care-i logica? Da, tu măi, cum carne așa, că e scumpșoară. Dar tu întrebi de ce nu ne faci în gospodărie. Acolo nu poți să faci un pas fără să te consulți cu statul. Înțelegi? Statul are grijă să nu pută la vecini, să fie ordine, să nu curgă deșeuri. Diferența între Moldova și o țară normală. Acolo nu faci niciun pas, consulți cu statul. Aici statul face și vrea el și tot nu-ți consult cu nimeni. Dar nie totuși nu ne-a plăcut. Că nu ne-a plăcut că în majoritatea căselor, noi am fost prin căs pe acolo, majoritatea viceurilor sunt în casă. Adică atât miros și la în casă, la oameni, știi? Nu, la aici e normal, afară. Plătim tot de afară. La țară, da, dar la Chișinău nu poți chiar afară. Să te duci cu treburile... Dar cum nu poți afară? Zilele astea am fost în rând la Consulatul României. Unde? La Consulatul României, acolo faci caca. Îi las, dacă trebuie și... Dragii mei, vreau să vă zic o chestie importantă. Îi mai punem la ultima provocare, până să fac gospodării de-a noastră acolo. Vreau să vă zic în premieră pentru noi, Nata Albut și Andrei Bolocanu au venit în emisiune. Nu s-au dus la celelalte serii perfecte. Dar tu știi de ce? Deși, de atac să iau nimic. Că ești o femeie de treabă. Pentru o femeie de treabă, asta înseamnă că așa de la o seară ideală nu-i perfect sau și... Pentru că tu ai grijă ca invitații să simtă bine la tine în emisiune, să nu se simtă proști. Așa că, auziți, Rodicuța, ai grijă de invitați, nu simți proști. Mulțumesc, tu ai zis asta, n-am zis eu. Asta unul la mândoi la mână. Așa că, dragii mei, vă doresc o seară perfect cu Dora Show, Nata Albot și Andrei Bolocanu. Da, este Janășca, fără Janășca. Îți ră de gură, dar pe femeie trebuie și ră de gură. Dragii mei, gata, nu mai grăiesc nimic. Am propozit și am vrut și la urmă am dat și un 10 Andrușa. Dacă tot ce înseamnă propozit? Propozit, e că știi când... Mai ești știre, nu ești bun, du-te ăla! Hai să propozești, îl ocărești, îl cerți. Înțeles. Eu încurc cu a slobozit de astea. Nu slobozi, măi. Bolocan nu s-a slobozit la mine, nici l-am propozit. Și să facem noi cu asta, doar? Să-l ții în mână. Și-ți cânti, cum și să faci? Dar tu știi că eu cânt frumos. Tu cânti frumos, tocmai de-aia l-am ales, că am înțeles că aici domnul Suruceanu să fie sănătos, te-a apreciat și am să te rog să-l apreciezi și tu pe dânsul, Nata. Hai frumos, vin lângă mine aici. Eu vin, dar eu vreau să-l filmez pe dânsul făcând asta, că eu dacă nu-l filmez am să regret la așa telefonul tău să dă-l ca al tău. Hai, știi cum se filmează? Asta e tehnologie de asta. Janica, ia iete, bred. Unii, Janica! Da. Eu trebuie să... Janica! Hai, te rog, și ia, și zestre, așa avem frumos. Și vir. Care-i poziția mea? Cum trebuie să stau, Dora? Așa. Hai, du-te și vine la concert. Vine la concert. Dragi telespectatori. Pălărie ceva? Pălărie, dăm, adu-și pălărioara încoace. Până aduci pălăria. Până aduci pălăria, te rog frumos, zi la telespectatorii noștri de Iamania. Fuga. 8 iulie, satul Colercani. Acolo unde se întâmplă
a 5-a ediție a festivalului Iamania. Îmbrăcați-vă în... Veniți dezbrăcați ca să îmbrăcăm în ei, așa? Veniți să mâncați bunișor, să cumpărați suvenire frumoase, să susțineți artizanii, copiii vor avea distracții, pensionarii și copiii sub 12 ani intră gratuit. Avem artiști care se pregătesc să cânte frumos pentru voi. Trântă, o să avem pentru trântă, berbec, ied, cu coș. E că noi la Trânta să participăm pe Trânta la... Nu, hai mai gândi și Trânta la Dora, așa că... Cine ați câștigă Trânta? Să vii acolo, eu vin și eu nebun dacă nu vin. Se vor întrece voinicii satelor. Da, voinicile? Dar tu n-ai nevoie de voinici din câte. Cum n-am nevoie? Am nevoie de așa. Nu, asta lui Nata, asta lui Andrușa. Andrei, până a cânta, asta puncioția, atunci că ai și ștuful. Nu, dar hai invers. Cum? Nu e asta. Dar Săruceanu, măi, nu e așa. Asta e pentru el, dar la Săruceanu... Ia uite frumos, combină cu pantalonii, m-am gândit. Ia uite, și tu frumos ca prințesă. Andrei, până a cânta, așa, Jănica, așa, eu 3 femei, numai eu și cei mai frumoase, cei mai deșteaptă. Așa, dar tu îi cânti numai lui Nata, sau imaginează că tu ești tânăr, frumos, neînsurat, ai 3 gagele frumușele, știi, îți place de Nata, ei nu-i place de tine. Dar din 3 doar Nata. Da, dar nouă două, nu-i place de tine, dar tu pe noi nu. Dar nimic. că ei întregăpat și ca și cum aș începe cu voi, dar... Da, și continuu la Nata. Ești, Nata, dar tu ești de asta, știi, virgină, tătă, nu vrei, nu... Trebuie să vadă pot și virgină, tătă. Tătă, dar nu mă au lecțică, eu, de exemplu, virgină o lecțică. Dar înainte a cântat, zi 2 secunde pe concert, când la și oară și cântăm și am plecat acasă. Ne îmbătăm. Bilete au mai rămas... Dacă ajungeți, mă întrerupeți, mă și eu plâng. Pe 18 iulie au mai rămas bilete și eu tare vă aștept. Aștepți, eu emoții. Intrați pe facebook.com/emisiunea.lumina și acolo vedeți mai multe detalii despre cum și unde puteți cumpăra bilete, pentru că unde are loc spectacol, să afle doar cei care cumpără bilete. Și acum, cu deosebit respect față de domnul Ion Săruceanu, cu deosebită dragoste față de Dora. Așa, o secundă să facem un selfie Facebook. Fără selfie. Nătășica. Repicior, E ca așa. Nătășica, dar frumos, pune chișoruțele ca și cum ești și tu virgină ca și noi. Bine, așa e bine. Hai, zi, muzica. Hai. Așa, Ion Săruceanu. Filmează orizontal, dragă. Care video? Hai! Dacă aș fi un pom ideal. Așa, da? Numai tu, numai tu, numai tu. Eu. Da. Tu ai fi veșnicul meu, RAM la computer, bun. Numai tu, 16 giga RAM, tare bun. Dacă aș fi o rândunea, Sturza avea partidul cu rândunica. Numai tu. Eu bine mă mișc, Dora, da? Bravo! Super! Tu ai fi aripa mea. Dar ne-a trebuit 2 aripi ca să zbor. Numai tu. Așa mai refrenul, da? Ce? Hai cu mine, draga mea, până la apus de soare, să-mi dai ochii și gura, 2 lucruri. Să ne audă lumea mare, să ne audă dragostea, să ne audă stele, luna. Azi, acum, cu mine întotdeauna, sunt al tău și ești a mea. Zice lumea ce n-ar zice, dar aș încerca ceva și cu Dora. Hai așa, sunt al tău și ești a mea, cea mai luminoasă în lume stea. Instrumentalul. La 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 la. Hai, frumos aici. La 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 la. Instrumentalul. Tare bun. La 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 la. Dacă-s ploaie, dacă-s vânt, 2 lucruri. Numai tu. Mă ascult, da? Dacă-s lacrimă sau cât, numai tu. Telefoncic, da? Dacă-s la început de Dacă-i drum. ploaie, dacă-i vânt, vă spunem la revedere, dragii mei, ne vedem sâmbătă seara. Vă pupăm, vă iubim, ceau! Dacă discutăm despre votul mix... Gata, votul mix, dă-l-am... Hai! Da, votul mix! Hai!